Hola, mucho buen día a todos. Sean bienvenidos a nuestro espectáculo dedicado al Día Nacional de Portugal de Camões y de las comunidades portuguesas desde ahora. Nós somos David Pasco e Cátia Dico. E hoje seremos os anfitriões deste espetáculo que vai ser apresentado por uma turma de alunos do 11º ano. Os nossos colegas vão representar duas cenas do primeiro ato da peça do Teatro Inês de Castro, de António Ferreira, na adaptação da nossa professora de português, Ângela Rado. Vejo o meu bem seguro, preciada. Por que não tens suspensa? Abra-me, senhora, e salva a tua. O mar abranda, o bairro contando, cresce. Oh, Ana, aconteceu um claro dia. Falei ao meu senhor. Me fato Pedro, meu doce amor, minha esperança e hora. Sabes como? Ao sair dos teus braços, Ana, na primeira flor de minha idade, com os olhos reacendi, no peito o fogo que sempre ardeu e ainda arde agora inteiro e puro. Mas os calores do fogo que trabalham a apartar este amor me traziam a mudada, apreciado à volta do fortuna. E agora já confio, nada temo, falei ao meu senhor. O que lhe disseste? E o que tu falou? Tomei os filhos com lágrimas nos olhos, rosto branco e um choro solto com seio. Senhor, soam as freias vezes deste povo, vejo de rei a força grave armada contra mim e contra a constância do teu amor. Por estas minhas lágrimas, pelo doce fruto do nosso amor, suplico-te que me guardes contra os brumos mandados do teu pai e as importas vezes do povo. Tu viste uma arma nos olhos. Assim disse a ama. E ele, então, lançados os braços em mim, e vê trabalho de encobrir a mágoa do meu temor e lágrimas. E pode, dona Inês, me diz, pode teu peito conceber tal receita? Aquele dia primeiro que eu te vi, não mostrou logo que esta minha arma é tua, a tua morte, por ti é doce a vida. Em si, o mundo era um duro deserto para mim, porém falta-te no meio do meu amor, Senhora, e não é teu estado que me espera, só tu serás rainha. Assim,
sin valor, meu senhor. Rainha? Rainha! Entendo agora as tuas lágrimas, filha. Também eu choro. Desde tu, oh minha ama, este é meu peito, o súbito prazer em Gabriela. O que farei? Encobro o teu segredo. Guarda-me em minha alma. Inês! Viva Nera, viva Segura, que nem importa amor, antes morrer que eu viver sem ti. Oh, meu senhor, meu infante, a minha vida! Vai, Inês! Quantas mães choraram, quantos filhos em vão rezaram, quantas noivas ficaram por casar, para que fosses nosso, ó mar. Valeu a pena, tudo vale a pena, se a alma não é pequena. Quem quer passar além do bojador, tem que passar além da dor. Deus o mar purigo e o abismo deu, mas ele é que espelhou o seu. Mare portuguesa, în românește de tinu flământ. Mare sărată, câtă sare ției din lacrimile Portugaliei. Să te străbatem câte mame plânseră, câți fii de-ai tăi în bani se stinseră. Logodnice rămas au nemuntite ca tu să fii a noastră mare, câte? Degeaba să fi fost, ai folos atunci când sufletul e inimos. Căci capul băjador trecut odată, durerea aia mai ușor e scos. Domnul, primenție pe mare visipește, dar cerul tot din ea și îl oglindește. Mas como causar pode ser o favor nos corações humanos amizade? Se tal contrário a si, é o mesmo amor. Amor e foco te arde em Nezari, tradução em língua romana de Aurelio Covarde. Amor e foco te arde em Nezari, e rana care doare fără șerpe, e o mulțumire în nemulțumire, e fără durere, incumplită. E a nu dori obiectul nu dori, e a merge singur cu finomenire, în veci nemulțumire în mulțumire, e dor de a izbuti să fii jertfit. E a te preda cu mâinile legate, e a te robi fiind învingător, e a fi loial cu cine ne omoară, cum însă poate face să apară în inimă omenești frățietate, când mult se contrazice chiar amor. Vamos, Jardim agora as últimas duas cenas do primeiro ato da peça teatral Inês de Castro. Cena 3. Devo spike girl, ai o mundo. A fuscaire nada é impossível. A fúria do meu pai, que trabalha o meu amor, minha Inês. Fermo sangue, feia o meu peito. Cresce-me a ira. Tu minha massa,
Femeia Clara, Emergenie. Liză Mingu, Aramca Zunetanici. Chei Chere, Esa Gentu, Chia Sinumana. Chereinte So, procurăm cu oameni. Procuram un apartat de un viu. Se te visă, signor, verde ești mortu, părchea se înseamnă. Tu? Eu, signor, pentru că vă zacu în sirc. Dar ne tu nu perseguiți? Aconselho-te, viu a tua alma. Que coisa mais destrói o rei e o reino? Que velho sujeitar-se a coisas baixas? Que velho ser mandado pelos seus vícios? Amor em ti só reina, amor só manda. Memória deixarás de mau exemplo a teus filhos, aos reis e ao mundo. Todos sobre ti caem. Senhor, vete, conhece-te melhor. Verás o que teu rei te pede e teu povo. Não, eu não sou o que este campo de luz, nem tamanho humano como tu vês. Quem entende todo o coração do princípio? Tu, os todos, olha essa mulher, vai querê-la. Vai vereis, vereis a Dima. Eu fosse do rei da terra e dele aí as vereis. Não, amigo, não. A ninguém te desço, a ninguém te posso. Arranca-me do peito, da minha alma. Não deixar da minha linda Inês. Amor em ti, sua reina. Amor sua amada. Basta. Deus. Basta. Ter de viver sem ti. Vai. Infante. Vai-te aqui a tua. Basta. Vai-te aqui a comigo. Vai enviar o mundo. Vai com você. Vai com você. E agora, na quarta. Oh, perseguição grande. Oh, esta. Oh, boa distância. Que a fortuna não deixa durar muito. Nos saudosos campos do mundego, de teus formosos olhos nunca encheu. Aos montes ensinando ias ervinhas, o nome que no peito escrito tinhas. Do teu príncipe ali te respondiam, as lembranças que na alma ilha moravam, que sempre antes seus olhos te traziam, quando dos teus formosos te apartavam, de noite em doces sonhos que mentia, de dia em pensamentos que voavam, e quanto, enfim, cuidava e quanto via, eram tudo memórias de alegria. Inês de Castro, no canto 3 dos Lusíadas, de Luís Vaz de Camões. Estavas linda, Inês, posta em sossego, de teus anos colhendo doce fruto. Naquele engano da alma ledo e cego, que a fortuna não deixa durar muito. Nos saudosos campos do mundego, de teus formosos olhos
nunca enxuto. Aos montes ensinando e as ervinhas, o nome que no peito escrito tinhas. Do teu príncipe ali te respondiam, as lembranças que na alma lhe moravam, que sempre antes seus choros te traziam, quando dos teus formosos se apartavam. De noite, em doces sonhos que mentiam, de dia, em pensamentos que voavam. E quanto, enfim, cuidava e quanto via, eram tudo memórias de alegria. De outras belas senhoras e princesas, os desejados tálamos enjeita. Que tudo, enfim, tu, puro amor, desprezas, quando um gesto suave te sujeita. Vendo estas namoradas estranhezas, o velho pai, sisudo que respeita, o murmurar do povo e a fantasia do filho de casar-se não queria. Tirar Inês ao mundo de terminar, poder tirar o filho quem tem preço, crendo com sangue só da morte em dia, matar do firme amor o fogo acesso. Que furor concetivo que a espada fina, que pode sustentar o grande peso, do furor mauro fosse a levantada contra uma fraca dama delicada. Traziam na os oríssimos algores, ante o rei já movido a piedade. Mas o povo com falsas e ferozes razões, a morte crua persuade. Ela com tristes e piedosas vozes, saídas só da mágoa e da saudade, do seu príncipe e filhos que deixava, que mais que a própria morte a magoava. Para o seu cristalino alimentado, com lágrimas os olhos piedosos, os olhos porque as mãos lhe estava dando, um dois duros ministros rigorosos. E depois mais meninos atentado, que tal queridos tinha e tão mimosos, cuja orfandade como mal temia, para o alvo cruel assim dizia. Se já nas brutas feras, cuja mente natura fez cruel de nascimento, e nas águas agrestes que somente nas rapinas aéreas tem um intento, com pequenas crianças viu a gente terem tão piedoso sentimento, com que a mãe de Nino já mostraram, e com os irmãos que Roma edificaram. Oh, tu que tens do humano gesto e peito, se do humano é mandar a donzela, fraca e sem força só por ter sujeito, o coração a que quem subvencela. A estas criancinhas tem respeito, pois não tens a morte escura dela. Mova-te a piedade sua e minha, pois que não movo a culpa que não tinha. Escolhei, curada la sentire, a lalilor, junie e dulce fruct. În vez de la șoarba amăgire, al cărei fir ades de soarte e lupt, câmpia lui Monde cu privire, sorbind-o cu nesaț și neîntrerupt, tu învățai și munți și flori să spună un nume scris în inima ta bună. Spre tine și îndreaptă mândrul prinț, năvalnicele dorului Popoi, purtându-le în ochii lui fierbinți, când ochii lui departe sunt de ai tăi. Și nopțile în minte, bunăzuinți, iar zilele de vis în ochii săi, și tot ce vede în jurul lui îl învie, la neastâmpărata bucurie. Prințese mari cu zestre și cu nunți, frumoase și-l doresc pe prinț la sân, dar cu dispreț tu dragostele înfrunți, când alt chip gingaș ți pe veci stăpân. Aceste rătăcii cu ochii crunți le urmărește regele bătrân și murmurul curtenilor să-l face înfricoșat județ pe dată face. Să-și recuștige fiul din atunci, rulul Inesei curmea vieții fiului, crezând că poate fi cu sânge stins și sacul foc al veșnicei iubiri. O spadă ce pe maurii ai împins, ce furii, ce nebune rătăcire a hotărât-o fierul să-și culce,
peste grumatul ei, cinca și dulce. Stau gâzii fioroși să o aducă la regele înplecat spre mine. Dar șleapta, cu vricini și pâni, năucă, tot cere moartea grea pentru copilă. Și lacrimi calde în ochii se usucă, pe când se roagă, tristă și umilă, și nu desfai la morții crunte gene, ci pentru prinți și pentru prunci se teme. Și ridicând spre slăbile curate, încitătorii ochii de lacrimi plin, vai, mâinile erau încătușate de aspre mâini de dregători haini. Pe pruncii dragi, cu fețe bucolate, sortiță fanți să fie între prinți, și ochii soare mama lor fugind, spre neduratul lor bunic răin. Și fiarele, plăsmite de natură, sălbatice și crude din născare, și pasărea de pradă care fură și își duce prada însângerată în gheare, au dovedit blândețe și căldură, cu prunci plăcuți fiind dezmierdătoare, ca a lui Ninus, mamă bunăoară, ori a celor ce Roma întremeiară. Dar tu, ce porți un chip de om cu slavă, de iomenește să ucizi o fată, doar fiindcă dragostea i-a ajuns de sclavă și numai de iubire e vinovată, îndupletă-ți mânia ta grozavă și spre aceste vieți plăcând de cată. Te îndure, Doamne, lacrima lor pură, de vină ce n-o am, nu te îndură. Și de mii povertele în șor cu dosul cant. Iar fără ești mudar să cadă dia, o tramudar să faci de mor ești pantul, chinam să mudă de ca un soia. Se schimbă toate. Vrem voință fire, credință ca și orice ești ghebare, făcută în lumea întreagă din schimbare și zilnic care o nouă sușire. Vedem necontenit renoire, ce pentru vechi o veșnică negare. Rămân din rău mulțumirile amare, din bine dorul doar în amintire. Ce timpul pune veze nou veșmânt, când piei cea punea cu în veșmântată și în mine plâns spre face dulce cânt. Afară de schimbarea neîncetată, de o schimbare alta mă înspăimântă, că nu mai văd schimbări ca altă dată. Eter ca dentro mastro che flameja, eter gara și aza de condor. Eter foc, eter sed de infinit, porelu, așmania și de oil de sutino, e condensarul mundunum sogrito. E amartă, asim, perdinamentă, eser aluma, e sangue, e vida e min, e dizelo cantado e toda legenda. Să fii poet înseamnă să fii mai înalt, mai presus să țintești decât oameni. Să muri de parcă ai sărta, să fii cerșetor și ca un stăpân să dărâiești.
al împărăției de dincoace și de dincolo de suspin. Să porți un suflet de amidător splendor și nici să ai habar ce te ești. Să ai pieptul nostru ce arde scăpător, gheare și aripi să ai de condor. Să-ți fie foame și sete și să-ți fie sete de infinit, verzi coperiș, diminețile de aur și satin, să condensezi lumea într-un singur strigăt ascuțit. Și să te iubesc așa nebunește, să-mi fie în suflet și sânge și viață și spin, și să declar cât de întregi lume, trebuie cu întregi lumii de zici. E como este anul portugal se iba a centenario do nascimento do escritor de nome internacional José Saramago, galardo em 1998 como primeiro nome da literatura. No nosso programa não podíamos faltar poemas de sua autoria. Assim seguimos agora dois poemas seus. O primeiro nome possamos ser arriscado pela chamada Cristina Giorgi para Marinesco. E o segundo, na ilha por vezes habitada, será recitado pela nossa professora de português. Não me peça brasões, de José Saramago. Não me peça brasões, que não mais tenho. Usarei cartas que eu, bem sabemos. Que razões são palavras todas já temos. Da morte à hipocrisia que aprendemos. Não me peça brasões, porque sem estada. A força do mar, que me enche o peito. Este é o estado. Mas o mundo é desta lei. Não fiz a lei, eu mudo não aceito. Não me peça razões, porque as desculpas deste mundo do amar é destruir. Quando a noite é demais e que amanhece, acorda primavera, há de vir. Não me cheres motivo, não me cheres motivo, fiindcă nu le am. Ori vă voi da orică doriți, prea bine știm. Motive, cuvinte sunt și toate apar din blânda ipocrizie pe care nu cereți motive care să lămurească forța mareei care ne dăvălește în piept. Neașezarea mea în lume și în zic. Nu am făcut eu legea și nu accept. Nu îmi cereți motive și nici să mă explic că în loc de a iubi și de a nimici, că noaptele de zi avea pe primiște, mularea primăverii, ce ea va fi. Dedicat al nostru querido profesor, este în anul de timp represiv, principalment, a noastră directoră de turma, prof. Cristina Cântălcă. Agradeço durie pe la sua paciencia, benevolencia e servitoria na liderança da nossa turma e desejando-lhe muita saúde. Pace a alegria. Por último, agradecemos a sua excelência, senhora embaixadora Teresa Macedo, e a todos os membros diplomáticos da Embaixada de Portugal em Bucareste, por todo o apoio oferecido ao longo deste ano letivo. Muito obrigada. Iremos fechar o nosso espetáculo com um poema Na Ilha por Vezes Habitada, de José Saramago. Na ilha por vezes habitada do que somos, há noites, manhãs e madrugadas em que não precisamos de morrer. Então sabemos tudo do que foi e será. O mundo aparece explicado definitivamente e entra em nós uma grande serenidade e dizem-se as palavras que significam. Levantamos um punhado de terra e apertámo-la nas mãos. Pulsura. Aí se contém toda a verdade exportável. Contém a vontade e os limites. Podemos então dizer que somos livres com a paz e o sorriso de quem se reconhece e viajou à roda de um mundo infatigável, porque mordeu a alma e aos ossos dela. Libertemos devagar a terra onde acontecem milagres. Como a água, a pedra e a raiz. Cada de nós é por enquanto a vida. Isso nos basta. A Romina é sim a Copa. Península que te dá para o Cuíta.
pe insula câteodată locuită, a ceea ce suntem, există nopți, dimineți și zori în care nu e nevoie să murim. Atunci știm totul despre ce a fost și va fi. Lumea apare explicată odată pentru totdeauna și ne pătrunde o mare seninătate și se rostesc cuvintele care o semnifică. Ridicăm un pumn de pământ și îl strângem în mâini cu cingășie. Acolo se află întregul adevăr suportabil, conturul, voința și limitele. Acolo putem atunci să spunem că suntem liberi cu pacea și zâmbetul celui care se recunoaște și a dat roată lumii neobosite, pentru că a mușcat din suflet până la os. Lăsăm să se scurgă încet pământul în care au loc miracole precum apa, piatra și rădăcina. Fiecare dintre noi e deocamdată viața. Asta ne e de ajuns. Uite, viața! Robert, poți ști?